Vânzător, tu ești vânzătorul la magazin, stai acolo la... Hai, stai acolo, da? Haide. Păi stai jos pe scaun, că așa stă vânzător. Și uite, eu vin la tine, da? Și zic, bună seara. Bună seara. Vă rog frumos, aș dori să cumpăr un fierăstrău mic de la dumneavoastră, aveți? Da. Ia. Uite, vezi? Oh, da, ăla este. Puteți să-mi spuneți cât costă? Uite. Așa face, da. Puteți să-mi spuneți cât costă? Uite, cu ce lucrezi eu fac asta? Și nu e de vânzare? Dar dacă vrei să dau asta. O ojă? Da. Bine, vreau să cumpăr o ojă. Cât costă? Deci, 4. Ia. Îmi dați o pungă? Îmi dați o pungă? Poftiți banii? Nu dau dacă să. Da, aici vrea, așa, el vrea băi. Vreți, vi dau pe toți? Da. Da? Da. Să vă dau toți banii, da? Așa, ia să vedem noi. Poftiți, așa ajung, da? Mai dăm puțin, că adică când dai toți bani. Până se termin. Păi nu, ajung și te uite, dau și să-mi dai restul, hai. Dați-mi restul acum. Dați-mi și restul, și vreau și o pungă. A, păi s-a dat pungă. Mi-a dat, da, mi-a dat pungă. Bun, ok. Și dăm restul atunci la bani. Uite, m-a dat bani de ce. Și îmi dați restul?